Bună ziua, domnul Teodor Paleologu, candidatul Partidului Mișcarea Populară, este la alegerile prezidențiale. Este invitatul meu de astăzi la Puterea Știrilor. Bună ziua, domnule Paleologu, și vă mulțumesc că ați revenit în studioul nostru. Bună ziua. Ne aflăm în plină desfășurare a campaniei pentru prezidențiale. Cum arată o zi din viața candidatului Teodor Paleologu la prezidențiale? Depinde de în această perioadă așa încărcată. Ziua de astăzi pentru mine arată mizerabil. De ce? Și vă previn că nu sunt deloc în apele mele. Pentru că azi dimineață, la ora 5, a murit unul dintre angajații Fundației Paleologu, unul dintre colegii noștri, la doar 34 de ani, Alexandru Orzicana. Toți cei care au venit în decursul anilor la Casa Paleologu îl știu, îl îndrăgeau foarte mult. Și nu numai că sunt extrem de trist de moartea unui prieten și a unui coleg, dar în plus de asta sunt furios, efectiv furios, pentru că acest om este victima statului român. Statul român l-a ucis pe Alexandru Orzicana la doar 34 de ani. Este absolut revoltător cum statul român distruge vieți, calcă destine în picioare și omoară tineri. În ce fel? Acest om s-a născut cu o boală care poate fi tratată, poate fi ținută în șah, și anume hemofilie. Numai că foarte devreme a fost infectat cu HIV, sânge contaminat adus din Franța, și a fost contaminat, a fost infectat cu HIV. Aici, în România. În România. Cu alte cuvinte, statul român i-a distrus viața. În Franța și în alte țări au avut loc procese. Victimele au fost despăgubite. Familiile victimelor au fost despăgubite. Nu poate fi despăgubită o familie pentru dispariția unui om drag. Dar la noi nici nu s-a pus problema. Lui era frică să dea statul român în judecată. Noi tot timpul l-am încurajat să facă acest lucru și îmi pare rău că n-a făcut acest lucru, dar el era atât de marcat de discriminare, marginalizare și stigmatizare, încât nu voia să se implice într-un proces care ar fi însemnat, cum spunea el, o belea, spunea cine știe cât mai am de trăit, să mă petrec timpul în tribunale, nu vreau. Și asta ridică mai multe probleme despre statul român criminal, despre mizeria din sistemul sanitar, despre carențele justiției, faptul că oamenii nu mai cred că pot obține dreptate în tribunal, problema educației, pentru că el nu a putut urma o școlarizare normală, deși era un băiat foarte deștept, deștept, cultivat, care a învățat enorm la noi. El întâi a venit la cursuri la Casa Paleologu, și după aia s-a apropiat de noi, l-am îndrăgit foarte mult. Ne-a spus întâi că are o problemă de hemofilie, nu îndrăznea să vorbească despre HIV. Și se simțea marginalizat. Noi i-am oferit să lucreze pentru noi și abia atunci ne-a spus, dar nici măcar nu ne-a spus direct, ne-a trimis un film și ne-a zis dacă după asta mai vreți să lucrez cu voi, vedem. Și în acest filmuleț vorbea despre cum a fost contaminat cu HIV și mai e o altă problemă. Mentalitățile românești sunt odioase în privința asta. Acest și om a fost respins de rude, de ale lui. Este absolut odios și revoltător. Adică el ne era atât de recunoscător pentru că ne portam pur și simplu normal cu el. Da? Deci, de-aia vă spun... Îmi puneți întrebări, evident, despre guvernul Orban, despre Iohannis, despre Barna, despre... De fapt, vă spun, mi se fâlfâie de toate persoanele astea când ai oameni care mor, da? Pentru că sunt uciși, efectiv, de statul român. Și nu numai, și aici nu vorbim doar de statul român, vorbim de mentalități primitive, vorbim despre discriminare, vorbim despre... inumanitate, pur și simplu, despre lipsă de empatie, lipsă de solidaritate, vorbim despre carența sistemului sanitar, vorbim despre carența justiției în țara asta. Asta e cu adevărat important. Moartea lui Alexandru Orzicana este mult mai importantă decât toate pălăvrăgelile și panglicărelile lui Iohannis, Orban, Ponta sau cine o mai fi.
mult mai important decât orice. Și am primit această știre îngrozitoare la ora 9. Am fost, sunt în stare de șoc în continuare, dar pe măsură ce trece timpul sunt din ce în ce mai revoltat și furios. Da? Este o imensă nedreptate. Că un om de 34 de ani moare victima statului român, n-a avut dreptul la fericire, când se îndrăgostea, știa că nu poate avea o viață afectivă normală, că nu poate avea o aspirație în viață, tot timpul își gândea viața pe termen scurt. Da, este, cum să spun, îți rupe inima pe de o parte, iar pe de altă parte este revoltător. Spune multe despre societatea românească. Și cred că un președinte trebuie să vorbească despre lucrurile astea și să fie o voce a adevărului, pe de o parte, dar și o voce a empatiei. Pentru că trebuie să schimbăm ce nu merge în mentalitatea românească. Eu nu cred că un candidat la președinție trebuie să spună numai lucruri plăcute. Nu, trebuie să spună lucruri neplăcute. Și dacă nu mă votează lumea, asta este, asta e viața. Înseamnă că mentalitățile nu sunt pregătite. Da, avem o mare, mare problemă cu discriminarea și prejudecățile astea primitive față de oameni care, de fapt, sunt niște victime. Dar ce vină avea el că statul român i-a distrus viața la 11 ani? Așa cum arată lucrurile acum și vedem tot felul de cazuri, a mai fost și cazul Caracal, care la fel a îngrozit o țară întreagă. Credeți că mai există vreo speranță pentru reformarea statului? M-aș bucura, vă spun drept, ar fi un semn de normalitate să avem aceeași emoție publică la moartea lui Alexandru Urzicana ca la moartea fetelor din Caracal, din Caracal, da? Pentru că pur și simplu e vorba de cum să spun, de ineficiența statului român, de faptul că statul român face rău, statul român e toxic, este radioactiv. Asta este realitatea. Eu ce fac? Aspir să devin șeful acestui stat mizerabil în speranța că îl pot schimba într-un fel. Și nu numai pe el, dar și mentalitățile care susțin de fapt acest lucru. Vorbim de mentalitate și de cazul Caracal. Mie nu mi se pare normal că atâta lume în România face politica struțului față de problema prostituției. Ne facem că nu vedem. Ne facem că nu vedem că România este cel mai mare furnizor de prostituție din Europa. Și mai spunem că suntem mândri, că suntem români. Păi cum să fii mândru că ești român când asta este realitatea? Dar facem politica struțului că nu e așa, noi suntem morali, dar este de fapt ipocrizie. Foarte multă ipocrizie. Multă ipocrizie care ucide. Oamenii trebuie să înțeleagă că ipocrizia ucide. Nu numai corupția ucide. Și ipocrizia ucide, și prejudecățile ucid, și discriminarea ucide. Toate lucrurile astea ucid. Nu doar corupția. Nu doar corupția este problema în țara asta. Și am și spus odată, da, fără penali. De acord cu fără penali, am semnat pentru referendumul fără penali, chiar pe 10 august 2018. Dar mai important ar fi fără proști, fără proști incompetenți care distrug vieți. Cei care l-au ucis pe Alexandru Urzicana erau niște idioți, niște proști, care nu erau în stare să-și facă meseria ca lumea. Și-au distrus vieți de oameni tineri din prostie, pur și simplu. Nu doar corupția ucide, prostia ucide, prejudecățile ucid, discriminarea ucide. Toate lucrurile astea trebuie discutate, dar ipocrizia ucide și ea. Și cred că e foarte important ca cel puțin cel care aspiră la președinția Republicii să-și asume acest rol de învățător, cum am spus eu. Unii m-au ridiculizat. Ce se crede ăsta că ne dă nouă lecții? Eu cred că e foarte important să încerci măcar să schimbi mentalitățile, pentru că este o luptă cu adevărat important. O să spună unii că sunt ca Don Quixote, care se luptă cu morile de vânt. Ei bine, eu prefer să fiu Don Quixote decât să fiu ipocriții, să fiu unul dintre ipocriții și combinagii care lasă lucrurile să continue tot așa. Dar știți că este destul de greu să schimb mentalități, cel puțin la noi, numai în țară. Numai că dacă nu începi, nu ajungi nicăieri. Vorbeați de empatie. Știu că ia timp. Vorbeați de empatia adineori și că un președinte, un viitor președinte al țării ar trebui să aibă
această calitate. Are da, Claus Iohannis... Eu nu cred că aș fi continuat un discurs citit în timp ce oamenii cad în jurul, cădeau în jurul lui Iohannis de oboseală, căldură și așa a mai departe. A fost lipsă de empatie acolo? În primul rând, un om care nu relaționează cu publicul deloc, n-are cum să vadă ce se întâmplă în jur. Iohannis citește discursuri proaste, scrise de alții, le citește prost și pe alea, ce să mai vadă ce se întâmplă în jur. Dar e un episod în Faptele Apostolilor, un episod foarte interesant, când Sfântul Pavel predică în Efes și un tânăr cade de pe geam, ca doarme și cade de pe geam. Și Sfântul Pavel se duce și îl resuscitează. Uite că a dat dovadă de empatie. S-a întâmplat și Sfântului Pavel să provoace leșinul, mă rog, nu leșinul, somnul unui ascultător și după aia l-a resuscitat. Nu că l-aș compara pe președintele Iohannis cu Sfântul Pavel, da. Vorbeam la început de cum arată o zi din viața candidatului la prezidențiale. Și am început să vorbesc despre ziua de astăzi. Sunt zile foarte pline, evident. Vă întâlniți cu oamenii? Mult. Astăzi trebuie să plec la Ialomița toată ziua, apoi zbor la Cluj. Mâine sunt la Bistrița, la Târgu Mureș, am și o lansare de carte, pentru că mai lansez și cărți de ale tatălui meu. Am spus din start că dedic această campanie memoriei tatălui meu și nu numai memoriei lui Alexandru Paleologu, ci și memoriei prietenilor lui Steinhardt, Noica, Dinu Pilat, memoriei celor care au stat alături de el în închisoare, dedic această luptă memoriei unei întregi generații. Asta este motivația mea profundă, da? Să ridic un monument tatălui meu și prietenilor lui la 100 de ani de la nașterea sa. Și fiind această motivația mea, e firesc să prezint și reeditarea cărții Bunul Simț ca Paradox, apărut în 72, o carte pe care eu o consider fratele meu mai mare, pentru că a apărut în 72, iar eu sunt născut în 73 și când a cunoscut-o tata pe mama mea, și a început să-i facă curte, i-a dat cartea lui proaspăt apărută cu o dedicație foarte frumoasă, apoi a mai adăugat încă o dedicație și mai frumoasă și uite așa am apărut eu pe lume. Deci pentru mine nașterea mea e legată de apariția acestei cărți. Cu alte cuvinte, Bunul Simț ca Paradox e fratele meu mai mare și următoarea carte din 74, Simțul Practic, e fratele meu mai mic. M-am născut între Bunul Simț și Simțul Practic. Deci aveți întâlniri cu oamenii? Mulți oameni și ce vă spun categorii oamenii? Foarte diverse de public. Foarte, foarte diverse. Sunt militanți PMP, simpatizanți PMP, votanți PMP, dar și oameni care nu au legătură cu politica. La lansările de carte vin oameni care nu sunt neapărat interesați de alegeri, poate că unii dintre ei nici nu urmăresc prea mult alegerile, dar sunt interesați de cultură, sunt interesați de cartea tatălui meu, eventual de ce am eu de spus pe temele legate de carte. Uite, la începutul săptămânii acestei am fost la Iași, la hramul cuvioasei Paraschiva și evident că acolo am întâlnit enorm de multă lume, da, din medii foarte variate. Da, este una dintre marile sărbători ale Moldovei, da, și este un mediu în care eu mă simt ca peștele în apă, că doar am stat mult la Iași, m-am dus la Iași în copilărie. Da, deci e vorba de deplasări în zone diferite și important ca orice candidat să aibă contact cu oameni foarte diferiți, pentru că România este extrem de diversă, e o țară de fapt spartă în bucăți și important ca cel care aspiră la președinție să cunoască măcar aceste diferite fragmente de Românie și să încerce să le pună în dialog. Vor avea loc și dezbateri electorale? Nu sau prea. Cel puțin la asta ne nu așteptăm prea. Noi nu, de la pentru această că campanie? Nici Iohannis, nici Barna, nici Dăncilă, nici Diaconu nu vor dezbateri. Ați încercat? Dar sigur că da, era prevăzută o dezbatere cu Barna în seara asta,
joi, suntem joi, da? Joi, da. Seara era prevăzută, a trebuit să fie anulată, că n-a vrut. Nici diaconul n-a vrut. Acum are și care... probleme, domnul Barna, e mai greu să... Vă garantez că nu l-aș întreba de proiectele lui cu bani europeni, pur și simplu că îmi impun pe acest subiect o anumită rezervă. Și vorba aia, nu tragi cu pușca într-o ambulanță. Trebuie el să explice, nu sunt nici acuzatorului, nici avocatului, n-ar fi potrivit să încerc să profit de această situație. Partea proastă pentru el este că până pe 10 noiembrie va trebui să explice numai asta, ce a făcut cu banii respectivi și practic campania lui s-a cam terminat. Da? Eu cred că USR Plus au rămas moralmente, cel puțin, fără candidat oficial. Candidat oficial, pentru că, de fapt, există un candidat alternativ, din fericire, și acela sunt eu. De ce? Eu pentru USR și Plus promit să fiu în continuare un partener loial extern, pentru că am rămas întotdeauna în afara USR-ului, dar am ținut conferințe pentru diferite filiale USR. Am avut foarte mulți membri USR la cursurile noastre, chiar și deputați și europarlamentari. Voi fi un partener loial, extern, așa cum sunt un partener loial și pentru PMP. De ce nu credeți că nu vor candidații la prezidențiale să participe la dezbateri? Pentru că n-au argumente, pur și simplu. Ce le să e spună? Frică, da, de le e frică, pur și... nu, le e frică de dezbatere. Le e frică de situații în care ar trebui să spună ceva din mintea lor. Să spună ce gândesc, să se expună. Am văzut că de multe ori când spun ce gândesc, practic, da, iese prost. Cazul extrem este Klaus Iohannis, care nu dă interviuri deloc. Da? Deci să nu îndrăzniți să-i cereți vreodată un interviu lui Klaus Iohannis, pentru că este o crimă de lez majestate. Să nu vă permiteți așa ceva. Da? Doamna Dăncilă acceptă interviuri, da, mă rog, în situații sigure, plătite în general. Barna e ceva mai locvace, da? Ați văzut și greșelile pe care ne iubește, le face. Domnul Barna. Și, mă rog, mai spune și lucruri care nu sunt neapărat potrivite, îl mai ia gura pe dinainte sau nu știe despre ce vorbește. Da, deci, să ne înțelegem, partea proastă e că nu avem dezbatere reală. Eu mă bucur să stăm acum de vorbă, sunteți un partener de dialog extrem de agreabil și de interesant, însă normal ar fi să fim mai mulți candidați în jurul dumneavoastră și să discutăm despre proiecte, să comparăm ce zice Barna despre alegeri anticipate, ce zice Paleologul despre alegeri anticipate, ce zice Iohannis despre alegeri anticipate și nu despre alegerile anticipate pe care știm că nu le putem organiza acum, că pot da din gură oricât. Trebuie să vorbim despre Constituție, despre cum schimbăm Constituția pentru a face posibile alegerile anticipate, de pildă. Sau cum să schimbăm Constituția pentru a evita situațiile de criză și de blocaj. Dar cu cine să discut? Da? Vorbesc cu dumneavoastră, vorbesc cu alți jurnaliști, însă actorii politici fug care încotro. Le e frică de dezbatere, așa cum se teme dracul de tămâie. Da? Și partea proastă este că în felul ăsta ei sapă democrația, pentru că dezbaterea este însăși esența democrației. Vorbeam adineauri și aminteam de ancheta în care este implicată Dan Barna, cea de la Rise Project. Ne putem aștepta și în cazul dumneavoastră la o ancheta similară? Aveți de ce europene. Să vă temeți? Nu, câtuși de puțin, nu. Eu sunt un antreprenor pe bune, am Casa Paleologu, o întreprindere mică, e o fundație mică, de fapt e antreprenoriat social, pentru că e o fundație care însă se întreține din fonduri proprii, n-am primit niciodată sprijin de la stat, nici nu vreau să primesc sprijin de la FCN sau fonduri europene, nu-mi propun lucrurile astea. Eu am o mică prăvălie, o prăvălie de idei, de cursuri. E adevărat că e cea mai bună din oraș și cea mai bună din România. Fac la Casa Paleologului ce nu se face în universitățile din România. Da, deci nu aveți de ce să vă temeți. Cum e o replică dintr-un film de-a lui Woody Allen,
a little pizzeria but a lot of influence. Așa, sigur că pot fi atacat pe tot felul de lucruri și sunt atacat cu tot felul de mizerii, că am apărut într-o poză cu cineva sau cu altcineva, că mă susține cu, că mă susține Băsescu sau că mă susține Neamțu sau că mă susține nu știu cine, tot felul de lucruri de genul ăsta, că eu pot fi atacat doar prin asociere, da, prin tot felul de asocieri. Azi dimineață s-a trezit unul să spună că am dat un citat latinesc, quos deus vult perdere, prius dementat. Da? Cei pe care Dumnezeu vrea să-i distrugă, mai întâi le ia mințile. Și s-a trezit unul să spună, păi uite că a fost utilizat citatul ăsta de politicianul conservator Enoch Powell într-un discurs cu iz rasist. De parcă, și încearcă să mă pună, să spună că eu sunt ca Enoch Powell, dar e aberant, este un dicton latinesc, o transformare modernă a unei formule mai vechi latinești. Adică genul ăsta de argumente, s-a trezit o doamnă de la GDS să spună despre mine că de ce citez Plutarh, că ăsta este elitism și arată o mentalitate, nu știu, fascistoidă, tot felul de aberații, de lucruri care n-au niciun fel de justificare. Au fost și jurnaliști care au încercat să mă preseze moral, că trebuie să mă retrag în favoarea lui Barna. Au fost jurnaliști care v-au cerut asta? Sunt jurnaliști care, de fapt, nu sunt jurnaliști. Sunt jurnaliști care se cred omniscienți, care vorbesc cu o enormă superioritate oricum. Adică când te prezinți în fața lui Moise Guran, trebuie să pleci de la premisa că ești un cretin și că el le știe pe toate. Sau când ai de-a face cu doamna Dojoiu, trebuie să știi că ești un acuzat în fața unui procuror. Și așa mai departe. Da? Adică, pe mine nu mă afectează lucrurile astea, chiar nu mă afectează, dar constat că sunt devieri foarte grave de la etica profesională. Vă așteptați ca această campanie să fie dură? Am început în forță cu o anchetă. E plină de mizerii. Constat că sunt atacat cu genul ăsta de lucruri. Dar nu mă descurajează deloc. Dimpotrivă, pot să spun că mă amuză unele atacuri. Într-o vreme urmăream postările lui Andrei Caramitu cu deliciu. Da? În fiecare zi dimineață luam o mică porție de otravă. Știți cum era regele Mitridate din Pont, care lua câte o mică porție de otravă ca să se întărească, să se imunizeze la otravă. Așa și eu cu prostiile lui Caramitu, care chiar sunt comice, da? Sunt delir total. Acum nu am mai urmărit, că nu mai... Adică urmărești câteva zile, te amuzi și după aia treci totuși la altceva. Vorbeați dumneavoastră de alegerile anticipate. Sunt o soluție în această nebunie? Evident că ar fi de dorit. Evident că ar fi de dorit alegeri anticipate și am cerut alegeri anticipate încă din 26 mai. În seara de 26 mai, în seara de 26 mai eram în Piața Victoriei și spuneam că guvernul Dăncilă nu mai este legitim din punct de vedere politic. Guvernul Dăncilă nu mai reprezintă decât o mică minoritate a electoratului din România. Din păcate însă, Constituția împiedică de fapt organizarea de alegeri anticipate. Ele sunt prevăzute în Constituție, dar sunt atât de greu de organizat încât de fapt știm cu toții că nu se pot organiza. Cei care acum vorbesc de alegeri anticipate, sigur că fac un joc politic, declarativ. Evident că mi-aș dori și eu să avem alegeri anticipate. Categoric, sunt pentru alegeri anticipate, dar știu că este foarte puțin probabil să se întâmple acest lucru. Iar eu spun următorul lucru, trebuie să schimbăm Constituția. Trebuie ca președintele să poată dizolva Parlamentul fără toată complicățenia asta de două guverne respinse de Parlament și să poată dizolva Parlamentul pentru a organiza alegeri anticipate. Dacă domnul Barna ar fi acceptat o dezbatere cu mine, i-aș fi explicat că propunerea lui de a da președintelui dreptul de a organiza un referendum ca să oblige Parlamentul să se dizolve este o absurditate. Este o pură absurditate de gândire constituțională. Eu nu știu dacă a făcut drept constituțional la facultate sau dacă a făcut serios drept constituțional, ci mai cu seamă dacă a citit alte constituții.
pentru că trebuie totuși o minimă cultură politică și o minimă cultură constituțională ca să-ți dai seama că genul ăsta de prevederi fac practic imposibile alegerile anticipate. Adică domnul Barna spune pe de-o parte că vrea alegeri anticipate, dar în programul lui bagă ceva care face încă și mai dificile alegerile anticipate. Eu spun pur și simplu că președintele trebuie să poată dizolva Parlamentul cu de la sine putere, pentru că el are o legitimitate superioară oricărui alt ales din România. El este la rândul lui produsul unui plebiscit. Da? Modul de alegere al președintelui este de tip plebiscitar. Întregul popor se pronunță între două persoane. Și atunci președintele are el însuși, este deținătorul unei legitimități de tip plebiscitar. Pe o durată limitată, 4-5 ani. Depinde, putem discuta chestiunea asta. Dacă să fie 4 sau 5 ani, dacă Parlamentul să fie, cum să spun, tot de 4 sau 5 ani, putem ajusta chestiunea asta. Dar președintele este deținătorul unei legitimități plebiscitare și trebuie să aibă dreptul de a dizolva Parlamentul. O dată pe an, de exemplu. Sau putem găsi o limitare rezonabilă. Dar procedura din Constituție... Exact. Pentru că alegerile anticipate sunt un instrument absolut indispensabil pentru a soluționa situații de criză. Domnule Paleologu, eu vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră alături de noi și vă mai așteptăm cu mare drag. Mult succes! Că și rog pe toți cei care ne-au ascultat să se gândească la Alexandru Urzicana, un tânăr de 34 de ani care a fost ucis de statul român.